încoace, îl presez, îl lipesc foarte bine. Da? El trebuie să fie bine prins de roata asta, pentru că în momentul când o să învârt și o să-l lucrez normal, da? Și îmi concentrez atenția, strâng bulgărașul în mâini, să nu se desprinsă, să nu se dezlipească. Pentru că n-am făcut nimic, dacă rămân cu el în mână, roata se învârte și nu pot să-l modelez. Pe toate roțile, toată lumea observă câte un vas în care se pune apă. Fără apă nu putem să lucrăm. Nici lutul nu-l pregătim fără apă. Da? Vă spuneam că lutăm cu stropitoare, da? Bun. Deci și aici avem apă. O cantitate de apă, atât cât putem să-l modelăm fără să se înmoaie prea tare, să devină noroi, da? L-am pus aici, l-am lipit și la momentul potrivit, respectiv, o să vă mai spun ce este asta, ce se întâmplă, cu ce se mai găsește pe aici, pe roata olanului, unelte indispensabile fără care nu putem să lucrăm. Fac acum ceea ce vă place vouă, cel mai mult așa, bălăceală aici în vas. Da? Mă spăl pe mâini ca să alunece mâinile, bulgărașul pus aici, da? Nu cu foarte multă apă, da? Pentru că apa în cantitate mare, da? În moaie pământul devine noroi, ne stropim și nu e bine, da? Nu e ok. Hai, bunica. Bunica aici prezentă, vreau să vă spun că este învățătoarea noastră, este mentorul nostru. Bunica are 70 și ceva de ani vârstă și vreo 60 experiențe de lucru în câmpul muncii. Deci lucrează cam de când avem vreo 10 anișori. Așa, lucrează, pentru că aici a fost o zonă cu tradiție și înainte oamenii lucrau. Aproape în fiecare familie exista câte o astfel de roată. Roțile astea, să știți că au fost adunate din sat. De la familiile, de la meșterii care au lucrat, care au îmbătrânit și care s-au lăsat de meserie. Noi le-am adunat, le-am recondiționat, le-am făcut mese noi, da? Și sunt aici sub ochișorii voștri, unde au lucrat și au trecut mii și mii de copii pe la aceste roți, și au lăsat amprenta, da? Și aș vrea să vă uitați